Gândește-te că ești la o petrecere, să zicem că, nu știu, ai 13 ani, ai un coleg de clasă, este ziua lui, hei, la mulți ani, știi? Și părinții lui au adus acolo la petrecere un clov. Este îmbrăcat super caragios, colorat, are dita mai nasul roșu și la un moment dat te duci cu el în spatele casei, se apropie de tine, spune mâna la gură și doar simți cum ceva ți intră în burtă. Așa îmi imaginez eu că arăta fiecare petrecere la care John Wayne Gacy s-a dus vreodată. Pogo the Clown, oameni buni. Trigger warning, în episodul ăsta vom discuta despre un bărbat care avea masculinitatea foarte fragilă, era super complexat și din anumite motive a început să abuzeze o grămadă de copii, mai exact băieți. Nu 3, nu 5, nu 15, ci mai bine de 33 de copii au trecut prin mâna acestui psihopat care a reușit să terorizeze o întreagă țară. Dar înainte să trecem la povestea noastră, pentru cei care nu mă cunosc bune, eu sunt Cara Psica Neagră și pe canalul ăsta vorbim despre crime, dispariții, cazuri bizare pe care eu le găsesc sau voi mi le recomandați pe Instagram, Psica Neagră 13. Treaba merge cam așa, voi îmi dați un mesaj pe privat sau îmi răspundeți la un story în care eu vă întreb despre ce ați vrea să fie următorul episod și cine știe, dacă este un caz destul de interesant, poate apare aici. Am 24 de pagini A4 scrise pentru cazul ăsta, am memorat 80% din caz. Dar nu mă plâng pentru că urmează să filmez alt caz care are 80 de pagini A4 și îmi vine să plâng. Dar este super, mega, ultra interesant, așa că da, fiți pe fază că urmează. Ia și eu cu cafeluța, ronțelile și poftă bună YouTube. John Wayne Gacy s-a născut pe data de 17 martie 1942, a avut 3 frați și a locuit împreună cu tatălui John și mama Marian. Foarte mulți oameni nu știu chestia asta și când văd numele tatălui și apoi pe a lui Gacy zic, oh my god, îmi pare că mama s-a inspirat de la tată sau ceva de genul ăsta. Dar nu, ci a primit numele unui actor faimos. Părinții aveau chestia asta că fiul nostru va fi important, toată lumea îi va cunoaște numele și da, îl cunoaștem. Despre părinții lui știm puține chestii legate de viața lor personală, mă refer, adică știm că tatăl lui, spre exemplu, a fost veteran în primul război mondial, iubea mașinile, era mecanic și mama lui era o femeie simplă, casnică și iubitoare. Copilăria lui a început din prima prost, adică avea ceva probleme la inimă, din cauza asta el nu prea a putut să practice niciun fel de sport, deci era ceva mai durduliu și oamenii nu-l priveau cu ochi buni. Când mă refer oamenii, mă refer membrii din familia lui. Cine poate să-ți dea pe lumea asta bully mai rău decât propriul tău neam? Stau și mă întreb, pentru că chestia asta este aparent generală. După cum v-ați obișnuit, aproape în fiecare caz de genul ăsta, când vorbim despre un om care ajunge într-un final să omoare alți oameni, da, tatălui a fost alcoolist, era abuziv, își bătea soția, le bătea pe cele 2 surori pe a lui Gacy și îl bătea și pe Gacy toată ziua. Deci el cumva, psihopatul nostru, a fost mult mai apropiat de mama lui și de cele 2 surori. Pe lângă că băiatul era destul de sensibil, tatălui a început să-i zică, tu mai mult ca sigur o să fii homosexual pentru că mama ta ți-a apărarea prea mult, e fățarnică, este o nenorocită, tu nu vezi cum se comportă cu tine, maică, mâine pe mine te îmbracă în ruchiță. El avea atitudinea asta cumva de ciudă că vedea, mama a încercat din toate puterile să ia apărarea fiului și să-l protejeze de abuz și de tată. Și sincer admir curajul ei, da, nu a plecat de lângă bărbatul ăsta, n-a putut să-și ia copiii, să meargă în lume, era casnică, nu-și permitea, cine știe ce condiții avea femeia asta, nu pot să o judec. Însă de fiecare dată când îl vedea pe soțul ei, pe John, cum se uită spre Gacy și îi spune, nu știu, îmi pare rău că te-am făcut, ești prost, ești tântălău, îl compara foarte des cu surorile lui, la modul, vezi, ele sunt mai frumoase, ele sunt mai deștepte, ele sunt mai slabe. Și nu doar asta, spre exemplu, una dintre primele lui amintiri a fost cu tatăl lui, care era în garaj, ok, repara o mașină și făcea ceva la motor. Gacy avea 4 ani, nu știu ce a făcut, că era micuț de înălțime, deci bănuiesc că nu a ajuns să intre în capot acolo, să umble, dar ideea e că s-a mișcat cumva pe lângă mașină și a mișcat o componentă, un obiect, o ceva. A făcut el o prostie micuță și atunci tatălui a luat-o curea și l-a nenorocit în bătaie. Copilul avea doar 4 ani. Se presupune că pe vremea când avea 5 ani a fost pentru prima dată abuzat de o femeie matură și mai apoi, nu știu, într-un an, 2, ceva de genul ăsta, tatălui l-a biciuit extraordinar de rău pentru că el și un alt băiat au fost surprinși în timp ce atingeau o altă fată în modul ăla romantic. Asta se întâmpla în 1949, deci el avea undeva 6-7 ani pe acolo. Dacă toate chestiile astea ți se par ceva rău, nu s-a terminat treaba pentru că în același an, în 1949, un prieten de familie a început să-l pe Gacy. Un bărbat. Practic, bărbatul ăsta venea foarte des la ea acasă și lua pe Gacy la înghețată. Hai să mâncăm înghețată împreună, hai să ne plimbăm și după ce mâncau înghețată sau făceau ce făceau ei, whatever, îi cerea să se bată cu el. Practic, hai să te învăț, să-ți arăt cum se face wrestling, să-ți arăt niște mișcări de bătaie super mișto și
Ăsta e sport de contact, apropiat, da? Se atingeau și el se folosea de scuza asta că hai să te învăț să te bați, să-ți arăți niște scheme mișto, doar ca să-l pipăie și într-un final să-l abuzeze. Pus vreodată cuiva de chestiile astea? Nu, din nou, avea 6-7 anișori, era micuț, întotdeauna el a simțit că în ochii tatălui său nu va fi suficient de bun niciodată și să nu mai zică deja taxul a început cu sigur o să fii tu homosexual, că fățarnica aia nenorocită de mai cât ți apărarea și o să spună o rochie pe tine și era foarte frică, adică el a preferat să tacă și să fie abuzat decât vreodată să-i dea șansa tatălui său să confirme, da, știam eu că ești gay. Și pe lângă toate chestiile astea, cred că și faza aia în care el a fost biciuit a avut un cuvânt de spus, nu cred că mai vrea să fie biciuit vreodată, așa că da, Gacy alege să tacă din gură. În clasa a 4-a, Gacy a început să leșine. A fost internat ocazional din cauza acestor episoade și de asemenea în 1957 apendicul lui a explodat. A spus că el era durduliu, era grăsuț, că avea o problemă de sănătate, i s-a recomandat să evite sportul și tatălui tot timpul s-a uitat la modul tu nu o să faci nimic cu viața ta că ești gras, tu ești urât, în primul rând femeile nu se vor uita la tine și ce bărbat ești tu dacă nu faci sport. Și chestia asta este oribilă pentru că Gacy, sincer, între 14 și 18 ani intra în spital în fiecare an, avea probleme serioase de sănătate și chiar când era pe patul de spital, taxul venea și zicea știu că te prefaci homosexualule. În 1960, Gacy a început să se implice în activități politice, ok? Acasă nu primea confirmări, nu se simțea îndeajuns de bun, așa că a zis, vreau să simt căldură, vreau să fiu privit cu ochi buni, măcar de comunitate, așa că vreau să mă implic în tot felul de activități, să vadă oamenii că sunt bun la ceva și a ales politica aparent, a devenit asistentul unui capitan de sectoare. Capitanul ăsta de fapt era un candidat la un partid democrat și mai târziu chiar și Gacy a devenit capitan. Dacă te întrebi ce presupunea să fie un capitan în orașul lui pe vremea aia într-un partid democrat, ei bine era practic un intermediar între partid și votanți. Împărțea pliante, vorbea cu oamenii, le dădea tot felul de informații, încerca să-i convingă, hai, votați. Deși se descurca foarte bine în lumea asta politică și era lăudat și oamenii au început să-l privească cu ochii buni, nu-i plăcea școala, ok? S-a lăsat de școală, omul meu în acel moment taxul a început să strige fetiță și după i-a cumpărat o mașină. Cine Dumnezeu să-l mai înțeleagă pe omul ăsta? Îl denigrezi, îl umilești în toate modurile și după aia, hopa, ți-am cumpărat o mașină pe care ți-o dau oricum numai când am eu chef. Și, spre exemplu, dacă Gacy îl supăra pe tatăl lui, lua o componentă din mașină, o componentă importantă, care, efectiv, fără chestia nu mai puteai să pornești mașina și o ține la el, până când Gacy, într-un final, s-a șmecherit, a încercat să repare mașina și a cumpărat un set în plus de chei pentru mașină, pentru că taxul, da, îi lua cheile. Până într-o zi, când omul nostru s-a enervat, avea doar $136 în buzunar, s-a urcat în mașină și a plecat în Las Vegas. Când a luat decizia asta să meargă în Las Vegas, sincer, el s-a gândit, ok, am un verișor acolo, poate mă primește, pot să stau cu el, îmi găsesc un loc de muncă, o să fie ușor, însă surpriză, nu. O scurtă perioadă a lucrat pe ambulanță și mai apoi în morgă. Fix ce nu-i trebuia lui, vă zic sincer, este o chestie foarte dubioasă, era asistent și ajuta la îmbălsămarea corpurilor și observa chestii și l-ajuta pe medicul legist și chestii de genul ăsta. N-aveai nevoie, Gacy. A ajuns să și doarmă acolo pentru că, da, v-am spus, verișorul lui nu l-a ajutat sau nu a fost acolo, nu știu ce s-a întâmplat, că n-am reușit să găsesc niciun fel de informație legată de acest verișor aparent inexistent. Ideea este că șeful lui l-a observat și ce a zis, ok, văd că ești muncitor, îți place jobul ăsta, nu vreau să te pierd, hai că te las să dormi aici, în morgă. Și cum să vă explic? Aici e camera de îmbălsămare și Gacy dormea în spatele camerei de îmbălsămare. Era o cameră în spate, gen. Și uneori, el a spus că într-o noapte, spre exemplu, s-a trezit, s-a dus pe un adolescent mort, era întins pe masă, l-a scos de unde era băgat, nu știu cum se numește chestia aia, și a început să-l mângâie și a observat că el e fascinat de chestia asta și îi place foarte mult. Era într-un fel de psihoză și la un moment dat a ieșit din transa aia și a zis, opa, nu e ok, nu e ok, nu e ok. Eu mângâi un corp de băiat mort și îmi place chestia asta. S-a panicat, el deja lucra acolo de vreo 3 luni de zile și atunci a doua zi a sunat-o pe maică și a zis, poți să vin, te rog frumos acasă? Și a zis da. Și l-a întrebat, bun, și tata e de acord? Las că rezolv eu cu tactul, tu vino acasă. Deci, practic, experiența asta pe care a trăit-o în morgă l-a speriat atât de tare încât s-a întors acasă în mai puțin de 3 luni, pentru că îi plăcea. El era șocat că realiza, și chestia asta mă sperie pe mine și mă șochează, vă zic sincer, el era atât de conștient de toate chestiile care se întâmplau încât realiza că nu-i ok, caca, nu-i voie. A ajuns acasă, totul bine și frumos, s-a înscris la colegiu, deși el nu terminase liceul, nu știu cum funcționează chestia asta și a absolvit în 1963 și a intrat într-o companie de asta de păpuci și a început să lucreze, omul meu.
Good job, Gacy! Hai să spunem, în sfârșit, un început normal, nu? În 1964, compania asta s-a mutat într-un alt oraș și s-a dus și el acolo, a început să lucreze ca agent de vânzări și ce a zis, ok, îmi este dor să mă implic în activități pentru comunitatea mea, vreau să fac ceva, să fiu din nou văzut. Și asta a făcut. La scurt timp, Gacy s-a alăturat unei organizații non-profit, care se focusa în mare parte pe business, management skills și community service. Organizația asta se numea JC, ok? Și el chiar se zbătea foarte mult să fie cel mai bun de acolo. Toată lumea să-l observe, să primească laude și confirmări că da, ești bun, ești văzut, te apreciem, te vrem aici printre noi. La scurt timp a devenit vicepreședinte și până în 1965, Gacy al nostru a reușit să devină unul dintre cei mai cunoscuți oameni din organizație, în top 3 cei mai populari oameni. În timpul ăsta o cunoaște pe Marilyn, o colegă de-a lui, ok? Se întâlnesc, se văd, se îndrăgostesc, 6 luni mai târziu se logodesc și mai apoi se căsătoresc. În tot acest timp, vreau să știți, Gacy al nostru a fost un Don Juan, un gigolo, nu a fost absolut nicio secundă fidel și gagica noastră a aflat până la urmă că omul a mers la o petrecere și cineva i-a făcut sex oral și el s-a uitat spre ea și a zis na, stai că nu stă așa treaba. În primul rând eu n-am atins pe nimeni, ea m-a atins pe mine. Ea mi-a dat pantalonii jos și mi-a făcut ce mi-a făcut. Gen, eu nu te-am înșelat pe tine, ok, ea a atras de mine, asta se numește abuz. Și a zis, ok, rămânem împreună. Dar mă rog, femeia noastră l-a iertat, a rămas împreună cu el. În 1964 s-au căsătorit și tot cam în aceeași perioadă, tatăl fetei l-a sunat pe Gacy și a făcut o propunere, sincer, prost să fii să o refuzi. I-a zis, alo, uite, băiatule, am cumpărat 3 restaurante KFC, eu vreau să vii, să locuiești în fosta mea casă, că da, tu vreau să fii manager aici în Waterloo, ne-am cumpărat eu restaurantele. Tu o să fii manager, o să locuiești în fosta mea casă împreună cu fiica mea și o să-ți dau un salariu de $15,000 pe an. În 2025 asta ar însemna $152,000 pe an. Plus procent din profitul restaurantelor, la modul wow, este bine, este mișto. Din punctul ăsta al poveștii, Gacy al nostru are o viață ruptă din filme. Nevastă sa în 1966 a născut un băiat. N-au așteptat foarte mult. Focul era mare, dragostea mare, a rămas din nou însărcinată. În anul următor a născut o fetiță. Toată lumea îl iubește, toată lumea se uită la el cu admirație și vă dau șocul vieții voastre acum, da? În iulie 1966, taică-sul l-a vizitat cu măsa împreună și taxul s-a uitat așa în jurul lui Gacy, toată viața lui, casa în care locuiește, banii pe care are, cum el este manager, da, încă este grăsus, dar arată bine, are nevastă, are copii, are tot ce vrea. S-a uitat în ochii lui, a dat mâna cu el și a spus, îmi cer scuze că te-am abuzat, te-am jignit și te-am subestimat. M-am înșelat în privința ta, la modul... Tu te văd de aici, să te ierte Iisus, nu eu. Nu sunt un exemplu, nu vă las după mine, ok? Eu am o problemă când vine vorba de ego. Deci da, omul meu a primit tot ce și-a dorit vreodată, bani, faimă, încă este în organizația JC și are un badge, ok? În badge-ul ăla el a început să dea niște petreceri super wild. Veneau oameni din organizație și de asemenea oameni care lucrau în restaurantele astea KFC, de multe ori copii, adolescenți. Toată lumea se strângea în beciul ăla, beau, fumau, se drogau, veneau prostituate, la un moment dat făceau schimb de soții, swingeri, nu judec. Era o atmosferă faină, oamenii jucau biliard, dar toată lumea era obligată să-l strige pe Gacy, domnul colonel. Asta era regula. Ei bine, dragii mei, acum vreau să știți că el nu oferea chestiile astea pe gratis. V-am spus, foarte mulți copii veneau la el în beci acolo și el pompa chestiile astea cu băutură, femei, droguri, la ne simțim bine, ne jucăm biliard, doar ca să-i facă mai vulnerabil și mai predispuși să facă o greșeală sau să se lase abuzați. Spre exemplu, venea un băiat în beciul ăla, ok? Se lăsa cu băutură, cu toate alea și Gacy venea, punea mâna pe el și zicea, bună, te-ai mai fost vreodată cu un bărbat? Nu. Și vrei? Și atunci băiatul era, nu, că am glumit, stai ieșit. Am glumit, am vrut să văd dacă ești băiat, dacă pici, ăsta a fost un test. E un test? L-ai trecut, bravo, ești băiețaș, îmi place de tine. Mi-și imaginez pe Darius în situația să fie, mi-a păi, ești nesimțit. Eu nu pot să-mi scop pe Darius din cap când vine vorba de situații de genul ăsta. În august 1967 face greșeala vieții lui, ok? Dă de Donald. Donald cine este? Este un copil în vârstă de 15 ani și fiul colegului său, coleg de organizație. Colegul ăsta de asemenea era și un politician cunoscut și ce a zis Gacy? Da, pe ăsta l-aleg, nu contează că taxul influent plin de bani mi este coleg, eu pe ăsta-l vreau, pe ăsta l-am. L-a chemat acasă, hai să ne uităm la niște filme heterosexuale și o să bem și așa mai departe, o să ne distrăm. Chestia asta s-a întâmplat, ok? Băiatul a venit și la un moment dat i-a spus că hai să-mi faci sex oral. Și băiatul a acceptat pentru că Gacy a spus următoarea chestie. Tu acum ești bărbat, ok? Ai o vârstă.
dar înainte să atingi vreodată în viața ta vreo femeie, trebuie să încerci cu un bărbat. Asta e regula nescrisă în lumea bărbaților. Am vrut să vă explic faza asta că nu a fost violent, ca să înțelegeți de ce nimeni nu s-a dus să depună o plângere împotriva lui, să meargă la poliție, de ce oamenii nu fugeau din casa lui. Practic, el doar îi manipula, le pompa alcool în sânge și alte substanțe și mai apoi oamenii se lăsau de bunăvoie, cum ar veni Sanchi. Lunile au trecut, el a întreținut relații intime, prin constrângere, desigur, cu mai mulți tineri. Spre exemplu, la un moment dat a adus un copil acasă și l-a obligat să întrețină relații intime cu nevastă sa. Și după faza asta a zis, te-ai culcat cu nevastă mea, acum trebuie să-mi faci un oral. Și în timp a devenit chiar și mai inventiv. Spre exemplu, la un moment dat a cules câțiva băieți adolescenți și le-a spus, ok, eu sunt om de știință și vreau să participați într-un social, să-i spunem, ok? Adică, cum să vă zic, vreau să testez cum reacționează bărbații când sunt atinși de alți bărbați. Chiar dacă ești heterosexual, nu contează, eu îți dau $50, tu mă lasă să-mi fac experimentul științific și după aia te duci acasă. Toate mergeau bine pentru el, adică asta credea el, până în mai 1968, când fiul colegului, Donald, s-a dus la taxul și a început să-i povestească tot. Poliția a fost sunată, Gacy a fost arestat, dar desigur că a zis, nu s-a întâmplat chestia asta, eu cred că taxul este invidios pe mine și mă acuză de chestiile astea. Tocmai așa, este motivat politic, cred că mă vede un fel de concurență, ceva nu este curat. Și a zis, vreau testul poligraf. Minte, of course. Desigur că minte, însă omul meu avea atâta încredere în el încât era sigur, eu păcălesc testul poligraf. Colegul ăsta a lui, desigur că a făcut vâlvă prin organizație, a spus, eu nu-l mai susțin pe Gacy, eu nu mai vreau să devin ăsta vicepreședinte vești pururi, însă majoritatea oamenilor din organizație l-au crezut pe Gacy, la modul, da, văd că ești disperat, gen... De ce fitul n-a venit să zică mai devreme despre chestia asta? De ce a trebuit să treacă atâta timp? Noi nu te credem pe tine și pe fitul care e minor și l-acuză pe Gacy de chestiile astea, însă totuși, pe 10 mai 1968, el a fost acuzat pentru Pe 30 august, Gacy face o greșeală majoră. Ce zice? Ok, cum pot să-l fac eu pe Donald să nu mai depună mărturie împotriva mea, pentru că, cu siguranță o să fiu închis. Îl ia pe Russell, un băiat în vârstă de 18 ani care lucrează în unul dintre restaurantele astea KFC. E angajatul lui, practic, ok? Și ce face? Îi zice, îți dau $300 dacă îl prinzi pe Donald și doar îl agresezi fizic un pic, încât să-l intimidezi, să nu mai depună mărturie împotriva mea. L-a prins pe Donald într-un parc, l-a abuzat, l-a scuturat bine, i-a aruncat și cu ceva în ochi, nu știu exact cu ce, și Donald s-a dus la taxul la poliție și au început să povestească. L-au luat pe Russell în custodie. Russell a zis în primă fază, nu. Iar după aia a zis, da, știi, Gacy m-a plătit, Gacy a fost arestat. Același an, 12 septembrie, oamenii legii spun, ok, avem nevoie de o evaluare psihiatrică pentru domnul Gacy. Și oamenii de specialitate au spus, da, ok, ai o personalitate antisocială, ai niște trăsături destul de narcisiste și vedem în tine o sămânță de om rău. Suntem aproape siguri că vei mai face chestii de genul ăsta, așa că te declarăm apt pentru judecată. 7 noiembrie 1968, el este condamnat, ok? Și în prima fază el spune, ok, nu sunt vinovat pentru că, uite, Donald de fapt a fost foarte curios, a vrut să experimenteze, într-adevăr am întreținut relații intime cu el, însă în niciun caz n-a fost constrâns sau viol sau drogat sau băut, nu, de ce mă întreb. Din fericire nimeni nu l-a crezut și a fost condamnat 10 ani la închisoare. În același an, soția lui ce a zis? Vreau să divorțez, de asemenea vreau casa, mașina, bani plus pensia alimentară și judecătorul a zis, yes, you got it. Femeia mea a luat tot ce avea, inclusiv copii, și a dispărut. Bravo ei! Deși pare o situație extraordinar de critică pentru Gacy, el o duce extraordinar de bine. Toți deținuții îl iubesc, a devenit șef bucătar, supraveghea oamenii, a contribuit la îmbunătățirea condițiilor pentru toți deținuții din pușcărie, l-a crescut salariul, mâncare mai bună. Din cauza lui Gacy au pus acolo în închisoare un mini teren de golf pentru deținuți, ceva rău. Și să nu vă mai zic că tot în închisoare exista organizația asta JC. Erau vreo 50 de membri și din cauza lui încă 650 de oameni s-au alăturat lor în mai puțin de 18 luni. Ceva rău. Omul ăsta era iubit de toată lumea. În iunie 1969 i s-a refuzat dreptul la eliberare condiționată, deși practic era un deținut model, și de Crăciun tatălui a murit. În acel moment când a aflat, s-a prăbușit la pământ, a început să plângă, să urle, era foarte îndurerat, deși a fost abuzat de omul ăsta, dar îl iubea în felul lui, ok? Și judecătorul, oamenii legii au avut destulă empatie încât să-i zic ok, te las cu un ofițer să te duci la mormântarea tatălui tău și vine apoi în pușcărie, da? 18 iunie 1970, el este eliberat, ok, vrea să se mute împreună cu mama lui, totul bine și frumos, se angajează ca bucătar
însă problemele abia încep din punctul ăsta al poveștii. Cu ajutorul financiar pe care l-a primit din partea mamei lui, și-a cumpărat o casă care arăta mai mult ca o fermă și a stat acolo până în decembrie 1978, când a fost arestat. Și da, tot în acest loc și-a comis toate crimele. Abia acum ajungem la crime. Mirou. În august 1971, abia s-a mutat acolo împreună cu mama lui și el deja s-a îndrăgostit de o altă femeie și a zis ok, ne căsătorim. Femeia asta deja avea 2 fetițe din o căsătorie anterioară. Înainte de căsătoria celor 2, mama lui a zis ok, mă mut din casă, nu mai este loc pentru mine. S-au mutat, se înțelegeau la început, pentru că la început el i-a și menționat lui gagică sa lui nevasta, băi, sunt bisexual, ok? Au făcut sex de ziua mamei și la sfârșit i-a spus, asta e pentru ultima dată, și am întrebat, ce? Sex. Nu-ți mai dau puță. Și era la modul, băi, stai, de ce nu mai ești înainte să te iau de bărbat, că nu mai vrei să-mi dai nimic? Dar da, chestia asta s-a întâmplat, ei nici nu mai aveau timp să întrețină relații intime, pentru că el tot timpul era plecat de acasă non-stop, pleca zile întregi, venea dimineața și de obicei venea cu niște adolescenți, soția lui a observat și nu înțeleg de ce nu a spus mai nimic. De asemenea a găsit o grămadă de pornografie cu gay la el acolo în garaj și da, e ceva foarte ciudat. Și când zic că ea nu a spus nimic, nu mă refer că nu a vorbit cu el a vorbit, i-a spus, băi, de ce vii cu băieți de vreme acasă la 6 dimineața în garaj și stați acolo unde, by the way, găsesc o grămadă de poze cu bărbați goi? El a zis ferm, nu-i treaba ta, de ce te bagi? Și ia tăcut din gură. Eu mă refer de ce Dumnezeu nu s-a dus la poliție când a observat că ăsta vine cu minore acasă. Mă rog, în octombrie 1975 s-au certat destul de rău, moment în care a spus ok, vreau să divorțez. Au mai trăit împreună un an de zile, deși erau căsătoriți, dar oficial nu mai erau împreună. Ea a primit divorțul că a invocat un motiv. I-a spus că, uite, vreau să divorțez de el pentru că mă înșală cu o grămadă de femei, are o grămadă de fane, se culcă cu câte 2-3 femei odată. N-a vrut să zică că, băi, e gay. Și nu este nicio problemă dacă ești gay. It's okay to be gay. Să scurtez povestea, a intrat din nou în niște organizații, și-a făcut prieteni și, uite, așa a ajuns într-un club de ăsta de clovni. Și ce a zis, băi, ce idee bună, hai să-mi fac propriul meu machiaj, să-mi fac eu costumele de la zero și să-mi creez 2 personalități noi. Pogo the Clown, care practic era clovnul fericit, mergea la petreceri, mergea în spitale unde erau copii bolnavi și îi făcea fericit, sau mergea la spectacole, afaceri, chestii de genul ăsta. Omul meu făcea show. A doua personalitate fiind Patch, clovnul mai serios, mai sobru, malefic. Psihopatul nostru este la o petrecere, ok? Este Pogo the Clown, își face numărul și la un moment dat spune ok, eu mă duc, trebuie să plec. De ce? Vreau să văd o expoziție de gheață, niște sculpturi de gheață în mijlocul orașului. S-a suit în mașină și a început să se plimbe. Era destul de târziu, cred că era vreo 11, dacă nu chiar miezul nopții. Plimbându-se cu mașina, la un moment dat a observat într-o stație de autobuz un puști. Părea să fie adolescent, stătea singur acolo, oprește mașina și îl întreabă, hei, ce faci? Știi, uite, am pierdut autobuzul și nu mai am ce face, nu am unde să dorm. Ei, hai la mine, dorm la mine, mănânci la mine și mâine dimineață vin și te aduc aici înapoi, ți-ai autobuzul și pleci acasă, nu? Easy. Chestia asta s-a și întâmplat, băiatul s-a urcat în mașină, au mers acasă și nu s-a întâmplat nimic, sincer, în primă fază, adică s-au dus la somn, au mâncat cine știe. A doua zi, dis de dimineață, Gacy a povestit că lucrurile s-au întâmplat în felul următor. Se trezește, ok, deschide ochii, se uită în tocul ușii și îl vede pe puștul ăsta, pe Tim, cu un cuțit mare în mână. Și el atunci se sperie, sare pe el și practic se duce o luptă. Încearcă cumva să se apere de Tim și Tim din greșeală l-a înjunghiat, în acel moment l-a împrins de încheietură, i-a întors-o, Tim a scăpat cuțitul din mână, l-a împins înspre perete, l-a dat cu capul de perete și l-a băgat în dulap. Au ajuns pe podea și au început să se dea o bătălie acolo. Toată chestia asta s-a sfârșit în momentul în care Gacy a pus mâna pe acel cuțit și a început să-l înjunghie foarte nervos pe băiat. S-a ridicat, s-a dus în bucătărie și a rămas șocat. Nu o să vă vină să credeți, sincer, eu am rămas gen, ok. Când Gacy a intrat în bucătărie, a observat că pe masă există mâncare, bacon, ouă, pită, lapte, suc de portocale, mirosea foarte frumos, toată masa era pregătită și se gândea, tipul ăsta n-a venit să mă omoare, m-am panicat degeaba, el a pregătit masa și cel mai probabil a vrut să mă cheme să mâncăm împreună, la modul, upsi, se mai întâmplă. După ce a fost prins, el a spus într-un interviu că, sincer, l-a omorât din greșeală, doar s-a speriat, însă a avut orgasm. El a simțit o plăcere imensă în momentul în care l-a omorât și că, practic, ăsta a fost fiorul suprem care l-a făcut să simte ceva. Și că, până la urmă, fapta era consumată, l-a omorât pe Tim, s-a pus jos în bucătărie, a mâncat și după s-a dus spre victima lui, l-a luat, l-a îngropat sub podea și a turnat peste el beton. Tim a fost, în mod oficial, prima lui victimă și Gacy, sincer,
nu prea s-a grăbit, adică am mai așteptat încă 2 ani până când să pună ochii pe o nouă victimă. Cumva era frică, băi, oare o să fiu prins, oare cineva mă caută, oare cineva o să observe că acest băiat a murit și a încercat cumva să fie precaut, însă deja polițiștii au pus cumva ochii pe el. În ianuarie 1976, polițiștii au reușit cumva să facă o legătură între Gacy și un copil care a fost dat dispărut. Acest copil avea 9 ani, nu l-a găsit nimeni nu avea niciun fel de informație despre el și ce au zis, ok, cred că e vorba de Gacy în cazul ăsta, nu știu cum au făcut legătura. Însă exista o problemă. Gacy locuia în afara ariei în care polițiștii își desfășurau toată investigația. Adică, practic, el locuia lângă aeroportul O'Hare și băiatul murise cu totul, adică murise, a fost dat dispărut în cu totul o altă localitate. Și acum tu te gândești, ok, bun, asta ce înseamnă? Că probabil polițiștii au sunat, au pus pe telefon, hei, bună, uite, alt departament de poliție, unul mai apropiat de Gacy, da? Avem pe tipul ăsta, ni se pare suspect, îl bănuim că poate ar fi avut o legătură cu dispariția acestui băiat, are 9 ani, nu s-a întâmplat chestia asta, nimeni nu a sunat, era atât de simplu. Aparent Gacy a avut și victime care au supraviețuit. Nu știu sincer dacă băieții ăștia au fugit de la el sau dacă Gacy a decis că ok, vreau să-i abuzez și mai apoi să îi las să plece, vii și nevătămați. Mult spus, rămânem la vii. Și spun chestia asta deoarece, spre exemplu, în 1977 avem un băiat, îl cheamă Jeff, are 27 de ani. Omul meu voia să cumpere iarbă. Ce a spus Gacy? Hai la mine în mașină că am iarbă. Nu am voie să menționez pe YouTube anumite nume de medicamente, substanțe și așa mai departe, dar o să înțelegeți voi. Băiatul s-a urcat în mașină, Gacy a pus o batistuță pe față, băiatul a adormit, a fost bătut crunt și mai apoi Gacy l-a abandonat. Băiatul s-a trezit într-un parc. S-a dus la poliție, le-a povestit că, uite, nu mi-amintești ce s-a întâmplat, dar știu că un bărbat mi-a făcut rău. Nu știu cum arată, știu doar că m-am trezit în parc și eu, practic, mă suisem în mașina lui. Polițiștii au râs de chestia asta, sincer, pentru că, hei, ești un bărbat care acuză un alt bărbat că l-ar fi și ai răni și ok, dar nu prea te credem. Deci n-au luat cazul ăsta deloc în serios. Așa că ce zice Jeff? Îmi petrec tot timpul sperând să-l găsesc pe bărbatul care mi-a făcut rău și a început să se plimbe prin oraș, să se uite în stânga, în dreapta. O lună de zile l-a căutat pe Gacy non-stop până când la un moment dat în centrul orașului a văzut o mașină. A spus, asta e ok, nu mi-amintesc mare lucru, nu știu cum arată bărbatul ăla, dar sunt sigur 100% că asta e mașina în care eu m-am urcat. Se duce la poliție, a luat numărul de înmatriculare, ok, l-a notat pe o foaie. Merge la poliție și polițiștii zic, ok, îl luăm pe Gacy la noi să vedem despre ce este vorba. Și, într-adevăr, Gacy a fost acuzat pentru că l-a bătut. Efectiv, doar atât. A fost acuzat de atac, a plătit $3.000 și a fost liber. Deși psihopatul a scăpat, poliția a râs și nu prea a acordat atenție acestui caz, vreau să vă spun că Jeff nu a uitat despre chestia asta și a scris o carte. Se numește 29 Below. Go ahead dacă vrei să o citești, să-ți faci o idee despre trăirile pe care le-a avut Jeff, însă, sincer, nu-mi dau seama cum a putut să scrie o întreagă carte dacă el și-a pierdut memoria, el nu-și aduce aminte mai nimic, abia a recunoscut mașina aia gen. Vreau să vă menționez următorul lucru, ok? Vorbim despre psihopatul ăsta. A avut foarte multe crime la activ, peste 33. 33 cred că au fost doar dovedite, însă au fost mai multe pentru că oamenii legii au găsit foarte multe cadavre pe care nu le-au putut identifica. În plus, gen. Dacă ar fi să vorbim despre toate victimele din cazul ăsta, am ajunge la un videoclip de 2 ore și, sincer, eu personal nu-mi doresc chestia asta, așa că o să aleg victimele care au avut un impact mai mare. Cum ar fi Robert. 11 decembrie 1978, ok? Este ora 21. Robert are 15 ani și aparent lucrează la o farmacie, part-time, nimic ca normal. Este ziua mamei lui. Mama lui urma să vină, să-l ia de la muncă, să meargă acasă, să mănânce tort, să petreacă timp împreună, că hei, ziua ei, da? Ea ajunge la farmacie, parchează, Robert vine spre mașină și spune, hei, mami, poți să aștepți 5 minute, că uite, am dat de un domn care mi-a oferit un job, a spus că îmi dă $5 pe oră dacă îmi doresc să lucrez în construcții pentru el și sunt o grămadă de bani, adică gândește-te, e aproape dublu față de ce primesc eu la farmacia asta. Mai că s-a zis, da, du-te și l-a așteptat acolo, o oră, 2, 3, 4, a văzut că nu mai vine, s-a dat jos, a început să se uite prin zonă, nu l-a găsit. S-a dus acasă și a povestit cu soțul ei și a spus, nu-l găsim pe fiul nostru, gen, a dispărut, mi-a spus că vine în 5 minute și nu s-a mai întors niciodată, așa că maică-sa, taică-s-o, cei 2 frați și încă 2 câini au ieșit să-l caute pe Robert, însă din păcate nu l-au găsit și la ora 11 noaptea se aflau deja în secția de poliție să-l dea dispărut. Un tată a empatizat foarte mult cu povestea acestei familii, gen un copil dispărut de 15 ani, familia este foarte îndurerată pentru că, hei, în primul rând este polițist, este tată, are un fiu care, culmea, este coleg cu Robert de școală, sunt colegi de clasă, da? Și ce zice? Ok, vreau să-i fac dreptate, vreau să iau eu cazul ăsta personal, să mă ocup de el. Și a început să investigheze. În prima fază s-a uitat înspre Gacy pentru că a zis,
Ok, tipul ăsta a ajutat la renovarea farmaciei at some point. Poate știe ceva, poate are o legătură, că a umblat prin zona aia și îl sună. Hei, vrei să vii să vorbim? Și Gacy spune da. Și când poți să ajungi aici? Nu știu, în vreo 30 de minute? Ok, super, te aștept. Nu mai pot, sunt fiert să te ascult. Discuția asta s-a purtat la telefon la ora 23, ok? 1 dimineața, Gacy nu apare, deși a zis că vine în 30 de minute. Dar a avut un moment în care, sincer, era greu să se desprindă din situația aia. Era un moment destul de complicat pentru el, pentru că în timp ce vorbea cu polițistul ăsta, cu locotenentul mai exact la telefon, el se ocupa de trupul lui Robert. L-a abuzat, l-a dezmembrat și acum era la modul ok, deci în timp ce vorbea cu polițistul la telefon, ok, da, vin, în timp ce îl strângea pe Robert de pe jos, să-l pună în mașină și să se ducă înspre sud. A început să conducă spre sud, de ce? Acolo era un lac. Lacul în care a aruncat cel puțin 5 victime și în care Robert a ajuns. Deși a întârziat deja destul de mult, adică era 3 dimineața până când a scăpat el de corp și toate chestiile astea, s-a dus la secție de poliție. Adică, mă rog, era o doamnă acolo și a vorbit cu ea și a spus, uite, vreau să vorbesc cu domnul locotenent. Aveam o programare, dar am întârziat și ei zice, păi cam târziu, nu vrei să vii mâine? Și până la urmă a venit mâine. Prima dată când l-a văzut polițistul a zis, ok, am niște sentimente foarte stranii când mă uit la tine, îmi dai un vibe tare ciudat, dăm cheile de la casă, vreau să controlez, să văd ce găsesc pe acolo. În prima fază Gacy a spus, ok, ale. În modul, da, am o grămadă de cadavre sub casă, în podea, în garaj, da, hai, caută. Cât timp polițiștii noștri întorceau toată casa cu curul în sus, Gacy se afla în secția de poliție. A fost reținut. Sincer, oamenii legii au fost foarte frustrați pentru că aveau un vibe de ăsta foarte negativ din partea lui Gacy, însă nu aveau niciun fel de dovadă. Au căutat prin casă și nu au găsit mare lucru, adică au găsit foarte multe jucării pentru adulți de dimensiuni destul de mari, dacă mă întreb pe mine, AC, frânghii și reviste pentru adulți cu bărbați. Au găsit o chestie interesantă, o chitanță, care sincer nu a fost suficientă încât să-l incrimineze pe Gacy, însă a fost suficientă pentru a reține toate mașinile pe care Gacy le deținea. Da, avea mai multe mașini el. Și ce au spus? Bun, hai să vedem, poate găsim ceva. Și au găsit într-adevăr un fir de păr, dar nu dovedea nimic până la urmă, nu? Că e un fir de păr, dacă s-a suit un băiat la el în mașină și a plecat. Mai apoi au venit cu mai mulți câini antrenați, care în primul rând puteau simți mirosul morții, adică dacă o persoană decedată a stat undeva pe banchetă sau pe vreun scaun, în portbagaj, who knows, și în al doilea rând îl puteau simți pe Robert, să-i ia urmele practic. Și câinele s-a așezat pe scaunul pasagerului, s-a pus direct jos și atunci un polițist s-a uitat înspre celălalt polițist și a spus, oh my god, aici a stat Robert, ăsta e semnul. Dar nu era dovadă clară, nici asta. Au luat o grămadă de obiecte din casa lui Gacy pe care le-au analizat, le-au trimis la teste, însă nimic concret. Așa că, la ora 23, psihopatul nostru a fost din nou liber. Următoarea zi, pe 15 decembrie, ok? Eu v-am povestit că polițiștii au luat mai multe obiecte din casa lui Gacy pentru a le trimite la teste. Ei bine, un obiect a venit pozitiv. Un inel. Nu era inelul lui Robert, ci al unui alt adolescent care deja dispăruse de 2 ani de zile și polițiștii se întrebau, ok, de ce la tine? Aveau foarte multe întrebări, însă niciun răspuns, așa că s-au suit în mașină și s-au dus unde? KFC, unde Gacy a nostru era manager și au vorbit cu angajații de acolo. La un moment dat angajații au spus, știți, mie mi se pare foarte ciudat că și angajații noștri dispar, foarte mulți dintre ei. Azi vin și mâine nu mai sunt. Nu ne certăm cu ei, nu avem nicio problemă, sunt oameni ok, nu ne dau niciun preaviz, doar dispar peste noapte. Și aveau sentimentul ăsta ciudat, plus mirosul, nu au percheziționat casa, pentru că Gacy a anunțat, uite, mi-am luat un avocat și am dat în judecată atât orașul cât și departamentul de poliție. Am pornit un proces de $750,000 pentru că îmi umblați în casă, în mod ilegal, mi-ați furat obiecte din casă și îmi distrugeți reputația și mă răniți. 21 decembrie 1978. Gacy se urcă în mașină având în brațe un pachet destul de suspect. Polițiștii au văzut chestia asta și au început să-l urmărească. Gacy a parcat în benzinărie. Au parcat și polițiștii. Au luat pachetul și surpriză, plin de iarbă. În sfârșit, oamenii legii practic aveau un motiv întemeiat să-l aresteze. Trafic de droguri. Însă polițiștii noștri nu știau un lucru extraordinar de important. Cu o zi înainte, ca el să fie arestat în benzinăria asta pentru pachetul ăsta suspect, s-a dus să se vadă cu avocatul lui, ok? A intrat în biroul avocatului, au început să vorbească și și-a aruncat Gacy efectiv privirea pe biroul avocatului și atunci a observat un ziar. Prima știre, Robert, băiatul dispărut. În timp ce avocatul vorbea despre procesul ăsta de $750,000, Gacy stătea și a zis, Robert este mort, este în lac. Ăsta și-a crăcănat ochii de mai să iasă din orbite și el a început să vorbească. Da, uite, am omorât, cred că peste 33 de băieți. Îmi place să-i iau, să-i leg, să-i
făcut o grămadă de lucruri și în timp ce a început să intre în niște detalii extraordinar de grafice, morbide, oribile, despre ce făcea el cu băieții ăștia și bărbați, că avea bărbați în toată firea, nu doar copii, omul meu și-a luat somn în timp ce povestea cum înjunghea și tortura bărbați. Mă rog, până să adormă cât a povestit, nu a arătat niciun fel de emoție, nu avea remușcări, ba chiar mai mult. Cred că era foarte plictisit pentru că a adormit efectiv acolo. Cât timp ăsta dormea, avocatul nostru degeaba a căutat cumva o soluție. Cum poți să-l salvezi pe Gacy? Că până la urmă sunt avocatul lui, trebuie să fac chestia asta. Îl ducem la psihiatru și poate reușim să-l scoatem cumva nebun și nu intră la pușcărie, intră la delulu. L-a trezit pe Gacy, a spus planul, uite, facem aia, mergem la doctor, vorbim, bem, te scap de pușcărie. Nu, am treabă. Lasă-mă în pace. Și a doua zi s-a dus la benzinărie și a fost arestat. Asta este povestea. Criminalul arestat, dus la secția de poliție, au început discuțiile, ok. Și polițiștii încercau cumva să pună presiune pe la modul și o să mergem la tine acasă și îți demolăm toată podeaua și o să găsim toți oamenii. Și Gacy era la modul, ok, da, știi, Robert nu e acolo, e în râu. Acolo sunt alți oameni, două. Insane, omul meu era super nebun, nu avea nicio durere, parcă abia aștepta să fie închis, să fie prins. Nu pot să nu înțeleg nimic, sincer. Sub casa lui au găsit mai multe părți umane, cum să vă zic. Practic, el își lua victimele, le punea cumva sub casă, avea un fel de șanțuleț, da? Și erau dezmembrați în asemenea hal încât erau bucățele mici de oameni peste tot, o grămadă. Pe 22 decembrie el a mărturisit și a spus, ok, da, cred că am undeva la 27 de cadavre în jurul casei și maybe sub casă, restul sunt în râu. Ba chiar mai mult le-a făcut un desen polițiștilor să îi ajute să găsească cadavrele. Rău. La scurt timp, Gacy a fost dus într-un spital de specialitate. De ce? Să vadă și oamenii legii, bă, ăsta e nebun sau nu este nebun? Și în acel moment el a încercat să convingă pe toată lumea care are personalitate multiplă și, sincer, a și reușit. Plus că a mai primit următoarele achievement-uri, să le zic. E și schizo, e și paranoic. În punctul ăsta al poveștii, polițiștii au găsit undeva la 29 de cadavre, nu cum a spus el, 27, dar din nou, toate dezmembrate, bucățele foarte mici, oameni împrăștiați peste tot. Și nu o să vă vină să credeți ce au făcut oamenii legii. S-au dus la Mac și au luat o friptoză de aia, sau cum se numește, știți voi, unde se prăjesc cartofii de la Mac. Au împrumutat chestiile alea, s-au dus sub casă și au început să cum se numește chestia asta? Cernut? Da, fraților, ca să se asigure că nu o să piardă nicio bucățică dintr-un cadavru, pentru că erau prea mici. Procesul a început pe 6 februarie 1980. Ok, bun, toți oamenii deja erau full conștienți, erau siguri 100% că ăsta este criminalul, este un monstru, însă totuși nu știau. Îi nebun sau nu-i nebun? Îi apt să fie judecat sau nu-i apt? Așa că a fost din nou testat. Foarte mulți psihiatri au venit și au vorbit cu el, cred că l-au consultat timp de 300 de ore și au spus, da, are niște probleme, are o tulburare de personalitate, e schizo, poate are și depresie, dar este apt pentru judecată. 5 săptămâni a durat tot procesul ăsta și în mai puțin de 2 ore a fost condamnat și ce condamnare a avut, ceva rău. A fost condamnat de 12 ori la moarte și de 21 de ori la închisoare pe viață. Și să nu vă zic, neamuri, prieteni, angajați, toți oamenii care l-au cunoscut vreodată pe Gacy și se aflau în sala de judecată au aplaudat când au auzit efectiv verdictul ăsta. Și nu pot să-i condamn. El a fost condamnat la moarte pe 13 martie 1980. Un pic ciudat că pe 14 era ziua lui, însă a așteptat să fie executat timp de 14 ani. A stat și ce a făcut omul meu? A pictat, a scris scrisori, a vorbit cu oamenii la telefon pentru că avea un număr special, oamenii plăteau să-l sune și timp de 12 minute el putea cumva să încerce să convingă pe toată lumea că este nevinovat. Și, Doamne, câți fani avea omul ăsta. A venit și momentul să-și ceară dreptul. Ultima lui masă. Ce a zis el că vrea? KFC, logic. Pe 11 mai 1994, el a fost dus în camera de execuție, unde a primit 3 injecții letale și a murit la vârsta de 52 de ani. Foarte mulți oameni, și văd că toți acceptă chestia asta, el ar fi spus că să mă pupați în fund, însă procurorul a spus, bă, nu e adevărat, dar toată lumea acceptă chestia asta că, de fapt, astea au fost ultimele lui cuvinte. Doamne, ce episod și câte detalii, deja mă ia cu rău, bine că l-am terminat. Sincer, nu-mi place cazul lui Gacy, pentru că a fost un om extraordinar de scârbos. Există foarte multe detalii despre viața lui, cum ar fi una banală. Are o poză cu prima doamnă. Există atâtea articole, interviuri și chestii de genul ăsta despre el de... Nu mai știi pe care să le alegi și multe dintre ele sunt exagerări și credeți-mă că am văzut anumite comentarii de la voi care zic pe Netflix am văzut altceva. Să știți că pe Netflix nu este 100% povestea reală. Se dramatizează foarte mult, se înflorește povestea, se schimbă povestea tocmai pentru
voi. Nu știu dacă ați observat, dar de multe ori la începutul documentarului scrie povestea a fost dramatizată pentru nu știu ce, să vă impresioneze, să fie mai faină, să habar n-am. Așa că, da, dragii mei, nu uitați, Netflix nu este o sursă foarte bună de informație. Da, prezintă cazul, însă poate să fie înflorit totul. Vă mulțumesc frumos și mie că mi-ați fost alături până la final. Nu uitați, vă rog frumos, să mă susțineți cu un like și un comentariu, că așa mă puteți ajuta enorm ca videoclipul meu să fie recomandat altor oameni, ok? Sau puteți deveni membri pentru că aveți mai multe avantaje, nu aveți parte de reclamă, de cenzură, vedeți orice videoclip în avans cu o săptămână și de asemenea aveți interviu și poze de la locul crimei, dacă avem. Totodată te aștept și pe Instagram, unde noi ținem legătura, îți dau insight-uri care mai de care spicy și tot acolo tu poți să alegi care să fie următorul episod. Fie întreb chestia asta pe story și tu îmi răspunzi, fie poți să-mi dai un mesaj pe privat. Eu vă super pup frumoși mei și noi ne auzim data viitoare.